Faceți planul din timp, aveți evident mai multe șanse, dar dacă vreți sugestii, uite, Mădălina este în momentul ăsta în legătură directă cu noi și ne spune către ce am putea să ne orientăm în toamna asta frumoasă. Că și sugestia, să știi, care are rolul ei. De multe ori stai și zici, bă, m-aș duce una, nu știu exact unde, la munte, la mare, la băi, la șes, la noroioși, la mofete, la știi cum. Prietenul meu bun de la Sibiu, n-o să-i dau numele, într-o relaxare totală aflându-se prin Europa, a văzut la televizor, fiind în nordul Italiei, că cel mai bun carpaccio de caracat este să se mănâncă în sud. S-a suit, imagine, și a plecat în sud, unde a stat o săptămână. Hai să vedem ce ne propun colegii noștri. Mădălina. Bună dimineața, Răzvana! Bună dimineața, Dani! Trebuie să recunoaștem că atunci când vine vorba despre călătorii, ținem cont în principiu de două lucruri, de timp și de buget. Ce putem să facem dacă nu avem nici foarte mult timp la dispoziție, nici foarte mulți bani? Aflăm de la Roxana, consultant de travel, în această dimineață. Bună dimineața, Roxana! Bună dimineața! Ar fi o idee bună să mergem la munte, de exemplu, dacă nu avem foarte mult timp și un buget așa, să zicem, de 2500 de lei? Pentru perioada aceasta nu v-aș recomanda muntele, pentru că dacă ne dorim să petrecem o vacanță minunată în familie, în această perioadă sunt foarte multe team building-uri la munte. Și atunci aș merge către zona Dobrogei, pe lângă cele două vedete pe care le avem, Marea și Delta, care sunt absolut minunate în această perioadă. Sunt foarte multe lucruri pe care o familie le poate face. Sunt cramele din zona Măcinului, unde putem merge să petrecem o zi minunată, să degustăm vinuri, mai ales că este plin sezon. Putem să mergem în Delta, unde ne vom bucura de peisaje și de prețuri minunate în această perioadă. Și sigur că da, să nu excludem Marea, care este atât de frumoasă în orice anotimp. Ok, dacă ar fi să mergem, asta pentru România, sigur. Dar dacă ne gândim așa să plecăm în străinătate, avem vreo șansă să ne încadrăm în buget? Avem multe șanse, de exemplu dacă punem mâna pe glob, ia să vedem unde o se oprește. Unde reușim, hai să dăm mai tare. Să dăm mai tare, da. Hai să vedem unde s-ar... Unde nu ne uităm. Nu ne uităm și am pus mâna și am zis, suntem în America de Nord, în America de Nord poate e doar niște axele de aeroport. Nu cred că le cuprindem în acest buget. Dacă suntem și iată, am ajuns în zona Europei, pentru perioada aceasta prețurile sunt foarte bune și putem să ne bucurăm de un city break în familie în Turcia, în Istanbul, mai ales prin contextul geopolitic actual, un weekend prelungit, 4 zile în acest buget, la un hotel de 4 stele în Istanbul ne putem încadra. La fel de bine putem să mergem în Grecia, 4-5 zile la un hotel pentru o familie, chiar la 5 stele e un buget și o perioadă încă foarte bună. La fel în Bulgaria, 5 stele, ne bucurăm de spa, ne bucurăm de mare, avem ce să facem și unde avem să cheltuim banii, sigur că da. Este un buget destul de permisiv. Pentru ce că, intră în acest buget? Deci avem cazare? Avem cazare, dacă vorbim de bilete de avion pentru Istanbul, 2 bilete pentru avion, cazare 4 stele cu mic dejun inclus. Sigur, dacă revenim dacă ne întoarcem în România, în acești bani, dacă vorbim de zona Dobrogei, vorbim de cazare cu mic dejun, chiar de mi-pensiune, degustări la crame și diverse activități, fie sportive, fie, de ce nu, să ne bucurăm de un weekend la spa. Mulțumim foarte mult, Roxana! Am primit sfaturi, avem foarte multe destinații, rămâne doar să ne hotărâm unde mergem în weekend. Răzvan Dănin, apoi la voi!